în acțiune. Zi și mie unde-i zoom-ul? Zoom-ul e acolo. Ăsta, nu? Că nu-l văd. Hai că te văd. Te văd. Deci, ia să vedem. Asta e vârful lansetei. Pe aici, pe undeva, e bateria de lansete. Așa. Și în direcția asta Vaporașul e în larg? avem vaporașul. Răducăr, Da, vaporașul e în larg? e în larg, se vede. Gata, uite acum sunt pe el. Da, Ei, dar nu cu vaporașul avem treabă. nu cu vaporașul. Comanda e oprită. Și să-l vedem pe Doru în acțiune. Ioane, scoate caietul și ia notițe. Așa. Fă și mie cu ochiul acum că... Ce să vezi faza? Dacă a săltat-o și... Ia, cum lucrează el din frână de acolo, de mână. Ia uite-l. Ia uite-l, ce mândru e. Uite cum zâmbește. Bă, Ia. de ce mă E... în ultimul 2? Opa. Ce-a făcut? A dat la ea. A dat la ea. O câreială frumoasă, sper să se prindă și pe... E primul pe... Ia uite. S-aude, nu? Ia uite, frate. Ia uite, mă. Uită-te și tu. Ia uite. Da, da. Și cu tai veche vreau. Deci e realitate, stimați colegi. Nu-i trucaj. Bă, dar vreau să spun că tot cheamă... Jos de pe crăcan, cu vârful în apă. Numai vârfurile, nu mulinetele. greu minciocul ăsta la doi. Am văzut. Am văzut. A intrat. Nu ridica că așa l-am rupt. Mamă, gâta, mă. Hai mă, ce că nu e frăștierul meu. Adevărăciune, frate. Ziceai că ai cântarul, nu? Adevărăciune. Da, dar cred că n-am cântar care să-l cântărească pe ăsta. Hai, mergem acum, băieți. N-am cântar care să-l cântărească pe ăsta. E clar. Mult și vă rugăm să ne scuzați. Mulțumim mult. Gâta mai porcul, frate. Da. Dați-vă că sunt cu ochii pe el. Îl urmăresc. Dați-vă la o parte. Cum e, Ioane?
Răduc, hai să vedem ce am făcut. Ia uite bă ce bine l-a luat. Radu, Da, 100 dai. Filmează adevărat. Ia, vino, dă-te aproape aici. Filmează cum l-a luat. Ia uite frățiere. Ia uite. Ia uite. Ia uite fratele meu. Dacă nu pot să-l scot. Bine, îmi tremură mâna. Ce mici sunt degetele tale în gura lui. Îți intră mâna cu tot în gura lui. Extraordinar. Știi ce vreau? Să fac cum a făcut George și cum au făcut mulți. Îl ține așa? Da? Că eu întotdeauna am ținut așa și niciodată n-a... Da. Nu e cine știe ce, Ia a? să vedem, frate. Ia, frate, ia. Ia să vedem tu aici. Da. A? Merită să spăl geaca diseară? Da, Merită, nu? da, Mă spăl. Mă spăl. da, frate. Așa. Să rămână miros, Așa. Bravo, frățiare. Bravo. La mai martor. Să rămână. Mulțumesc tuturor de ajutor, fraților. Cu plăcere. Ia uite aici câta. Răducu. Doar un adevărat rahat în straiță, ai văzut? Ia Mamă. uite. Ce crezi că e aici? Oleo. Ia, fii că e mai mare decât Gypsy. Acolo unde Mihaela sunt niște scărițe. Bravo! E un frățior mai mic. E frumos și asta. Ce e salontă? Sau? Nu. Deci vedeți un pescar adevărat cum scoate singur peștele. Da? Româna ține lanseta și româna Mihaela fluieră, are și ea ceva acolo. Ăsta e scos. Bravo, domnul Doru! Bravo, domn profesor! Bravo, Răducu. Ia uite-l! Hai să-l și vedem. E frumos, e frumos. Am dus o lansetă în gârlă, Mihaela. Uite-l aici. Sus, Radu. Bine, bravo. Bravo. Bravo, Răducu. Hai, zicem că am stat degeaba pe baltă. Good? Nu, are vreo 5, da. Are și el vreo 5 kg. Sale de 5? Da, cred. 5 kg, 5 jumate. Dacă are 5 jumate.
Asta cred că are și icre, nu, Radu? Cred că are vreun ceva. Stai să-l chem pe domnul inginer să ne spună. Hai, lasă, că Lasă. vedem noi acasă. Nu-l chema.